Bună ziua, dragii mei urmăritori! Mă numesc Alexandra și sunt foarte bucuroasă că ați vizitat pagina mea. Astăzi vă voi prezenta dresurile pentru copii Faberlic. Iată, aici avem 3 culori. Dres pentru copii de densitatea 40 den, culoarea albă. Dres pentru copii în buline 100 den. Ambalajul este rupt de fiica mea, de la companie îl vine iată așa absolut întreg. Deci avem dres pentru copii, monocrom din bumbac 100 den. Deci să mergem pe rând. Deschidem ambalajul să vedem dresurile. Dresurile 40 de den sunt iată într-un ambalaj așa puternic de carton. Așa se deschide. Înăuntru avem un pachet în care ele sunt frumos aranjate. Deci deschidem acest pachetel. Datorită gamei vaste de culori, aceste dresuri completează cu succes orice ținută. Noi am ales culoarea albă pentru eleganță la uniforma școlară. Deci ele sunt în 4 mărimi, de la 116 cm până la 156 cm, în dependență de înălțimea copilului. Sunt foarte moi, sunt foarte elastici și, priviți, au banda lată, au clinul din bumbac. Unde e clinul? Iată, au aici clinul din bumbac și au vârfurile întărite. Așa, dresurile în buline. Vin într-așa o cutie, în primul rând sunt mai groase, iată, sunt de asemenea în mai multe mărimi, de la 4 ani până la 14 ani. Pentru copilașii noștri sunt extraordinari. Deci, iată, tot ambalajul de carton se deschide, în el este unul de peliculă. Deci, haideți să găsim așa. Iată, aici se deschide. E încheiat destul de bine. Așa. Iată. Vedem. Sunt de o culoare gri, foarte plăcută. Sunt din bumbac. Iată, au vârfurile tot întărite puțin, călcăiașul accentuat. Banda de asemenea este lată, cusăturile sunt plate, vedeți, atât de o parte cât și pe de altă parte, ceea ce nu deranjează pe copil absolut cu nimic. Și sunt foarte eleganți, pot merge cu orice ținută, la grădiniță, la plimbare. Și a treia pereche, iată, sunt așa, ambalajul e tot din carton, tot peliculă. Unde se deschide? Iată, aici se deschide. Să știți că aceste dresuri stau foarte bine pe picioare, permit aerului să circule datorită conținutului ridicat de bumbac, iar pe pielii să respire. Sunt din material de calitate superioară. Ia vedeți, de asemenea, banda lată, ceea ce nu deranjează copilul absolut cu nimic la burtă. Iată, vedeți, de asemenea, aceste modele sunt de la 2 ani până la 14 ani. Dacă aceste modele sunt doar de la 4-5 ani, cele de 40 de ani sunt de la 6-7 ani, deci aceste modele sunt de la 2-3 ani și sunt în mai multe culori, sunt vreo 8 culori, sunt foarte plăcute. Copilul meu al 3-lea an le poartă și este foarte mulțumit, deci vă invităm pe dumneavoastră în catalogul nostru, în magazinul nostru online. Dacă doriți, vă învățăm și cum să obțineți un magazin online propriu din care să cumpărați nu doar dresuri, dar și alte produse. Shopping plăcut și o zi frumoasă!